Toți îl știți pe Nociv, dar nu știți povestea lui. Povestea lui căci el zice că este raton, corect? Dar este posibil să nu fie, căci până la urmă ratonii nu sunt portocalii și alb, dar panda roșu este portocaliu și alb. Și culoarea ochilor cu alb, ratonii iau galbeni. Stai, panda roșii tot iau galbeni. Asta nu trebuie să povestim, dar povestea lui nu este chiar așa de horror sau este horror, nu știu dacă este horror sau nu, dar este cam așa. El face și într-o familie de ratoni, și într-o familie de panda. Adică tatăl era panda și mama era raton. Și ratonii și panda aveau un dușman. Erau dușmani. Și cum să vă zic, erau dușmani și se băteau între ei. Bun, momentan nu pot să vă spun cine este mai puternic, dar mama a murit dar Nociv știa că a murit, dar tatăl nu știa. Asta este că nu știu de ce am uitat. Am uitat de ce este, dar mama a murit căci nu știu cine a călcat în proprietatea în cuiva. Tata a călcat în proprietatea la mama sau mama în proprietatea la tata, nu țin minte. Dar da, au murit. De fapt mama a murit, dar tatăl nu. Dar tatăl nu știa. A venit Nociv și i-a zis tatălui că mama a murit. Și acum erau doar panda și nu puteau să-l accepte pe Nociv, că era și el parte din ratoni. Și ratonii tot nu puteau face parte din Nociv, căci Nociv este și panda roșu, și panda și roșu, panda roșu este, dar panda roșu înseamnă ca un raton. Bun, nu asta e important, dar cum să vă zic, tatăl i-a dat o licoare lui Nociv. Și s-a transformat în panda. Bun, eu zic panda, Linda, ce contează? S-a transformat în panda și el și Nociv nu putea să, nu vroia acea chestie, vroia din nou să fie un panda roșu. Și a plâns, a făcut un mare scandal și a zis tatălui cum o să poată scăpa de acest blestem. Tatăl i-a zis căci trebuie să ajungă la o sumă mare de abonați. Nu țin minte eu exact ce sumă era, dar era o sumă mare. Nu țin minte, cred că este mai mare decât suma lui Max Infinit, care o dorește, dar da.
Și dacă nu va face rost, păi va rămâne Pandalin. Dar Nociv este youtuberul meu preferat și eu zic să îi dați acolo un like și să vă abonați. Eu deja sunt abonat, ca să-l ajutăm să fie din nou un panda roșu. Și eu am încredere că vom putea face această chestie. Și cam asta este povestea lui Nociv.